Salutare, dragi pescari, și bun venit pe canalul meu. Iată și ultima partidă de pescuit în această vară pe râul Nistru. Timpul zboară foarte repede. O să-i dăm iarăși o partidă la crap. Încercăm să prindem ceva pește. Am venit de ieri seara. O să pescuiesc până mâine dimineața. Pe parcursul partidei o să vă arăt la ce pescuiesc, cum pescuiesc și evident dacă o să avem ceva rezultate. Vă urez vizionare plăcută, nu uitați să puneți un like la acest video, scrieți un comentariu, dați o abonare dacă nu sunteți abonați și mie succes, începem partida. Sălteaua este gata. Crăpușteanul meu, văd că acolo se joacă. Dacă mă întrebați din ce cauză n-am filmat primul pește, se mai întâmplă și așa, să uiți camerele acasă de filmat și astăzi dimineața mi le-a adus. Nu? Ce să faci? Se mai întâmplă. Hai să le scoatem pe toate. Le scoatem, le verificăm și le mai lansăm o dată. Multă iarbă, spune-te. Cam așa. Primul exemplar. Porumbic stau, este ultimul. O să schimbăm. Ăștia doi să-l lăsăm și am. Aici am unul de silicon. Și doi porumb fierți, acum să adăugăm încă unul. Așa. Transformații toți la mine. Degrabă îi termin. Ăștia sunt ultimii. Și o să pregătesc o porție nouă așa mai frumușei, mai. O să fiu mai atent când o să-i fierb. Unii acucelul meu. Deci o să putea ceva mai gros. Este mult. Nu știu asta. Timpul afară e posomorât, așa. Vara cam se încheie. Zilele precedente au fost ploi. Pe azi parcă nu este preconizat. Toată ziua cam va fi așa înorat. Este. Hai să vedem și doilea ce acolo. Este. Să punctăm cât de plastilin. Plumbiți de 150 de grame la toate
monturile. Este. Și o să adăugăm câte un mic stick. Agățăm așa mai bine. Mai este. Так, două sunt pregătite. Haideți să le lansăm. Redam într-un ceas bun. Țânțare. Sunt și două, văd că aici. Deschis, am închis. Hai. Hai și pe astea luate două. Două distanțe, băieți. Una sub malul acela și una așa la jumate. Iată așa iarbă de asta spune, acum e puțină că nu de mult am scos. Porumb este pe loc. Acum și tot să ne schimbăm porumb. Так, с ultimul stick îl pregătesc. Mai ales murdare de... În stick aici am peleț 2 mm. Așa, cel mai ideal. Nu și haideți și ultimele două lănsete. Le dăm într-un ceas bun. Să avem rezultate. Cam așa la jumate. Și ultima. Hai! Să fie cu succes! Ieri seara am făcut prima nadire, jumate de căldare și acum dimineața o să facem a doilea.
țânțari a doilea nădire. Haideți! Nu, și aici avem jumătate de caldare. Am adăugat niște peleți 8 mm. O să mestecăm pe bine asta. Aici avem grâu, porumb fiert și peleți 8 mm gust de căpșun. Cam este o leacă de soc aici, am vrea să dăm. Pe urmă să scoatem. Hai să facem câte 10 spomburi în fiecare sector. Le bat o leac mai tare că spomburile astea așa sunt întraiurea. Să deschid, să desfac noi. Nu scăltătivi. Deci așa, câte 10 spomburi am lansat în fiecare punct. Restul care mi-a rămas o să mai facem amiază, câte așa o mică nădere, să menținem patul nostru activ. Cam asta e situația la moment. Când apare ceva interesant, ne conectăm. Mi-a mai rămas aici puțin o nadă și peleți spicy. O să facem niște sticuri, o să fie pregătite. O leacă s-a mai luminat afară. Mai ora 12. Cred că undeva pe la orele 14 o să mai dau nada aceea care mi-a rămas. Mai slăbuț anul este, băieți, cu crapul, cum este, da? Anii precedenți era și mai bine, nu știu. Liniște de tot. Să vărăm ultimele zile de vară. Cam măricel am făcut. Nu spun că
partidele anul ăsta la crapă am avut rezultate. Permanent când ieșeam. Dar față de anul trecut mai puțin. O pregătim pe toată nada și să finisăm cu ea. Lansetele mi-au la vreo 2 ore, le verific acum. Iată așa, s-a făcut. Și le-am scos pe toate. Am agățat câte un stick, le-am nectat. Și acum o să efectuăm câte o lansare. Am alergat repede, nu largește. Este băieți, o nouă trăsătură. Stau puțin mai la vale cu părinții și încă n-am alergat. Să mai țin. Nu luminează o leacă. Să deschidem frâna. O să încerc cât mai încoace să o aduc, așa este multă iarbă. Doar sub asta. Să și mai cunoscut. Aha, mititelul. Noi ne-am pus să mâncăm acolo și la prânz tot așa vreo 3-4 kg cred că. Ca și primul. Ca și primul. Frumos, frumos, frumos. Hai, hai, hai. Hai de prima. Nu vrut. Nu vrea nora. Încă o dată. Încă o dată. S-a învârtit firul. Aha, stai să. Iată, acum cred că e nostru.
Фиксур. Оп, есть. Есть, бойца, примос. Опа. Есть. Бутишка. Буза дежосу, агацат, боец. Luăm cărle curfșan, numărul 6 sau numărul 8, nu mai țin minte precis. Este are undeva vreo 3 kg așa. Opa! Tare mare? Este. Opa! Opa! Așa, băieți, 1, 3 ceva, cred că are. Pește sălbatic de râu. Mă bucur că la sfârșit de vară. Hai, încă pilcă. Este. Încă partida asta să mai meargă acu. După care să-l schimbăm. Adăugăm un porumb aici. Punem stopul înapoi. Iată așa. Este. Agățăm sticul nostru magic. Așa. Acum și mă duc să mănânc și o să revenim curând și o să vedem ce mai rămas. Posibil să fie pe sectorul nostru pește mai mult. Hai, următorul. La mine trage alta, băieț. Alta trage, alta trage. Alta trage, alta trage. Ia să ved pe vârf. Este, este, este. Este, este, este. Este pește. Este pește insectos. Aproape duplet, da? Nu se ducă să nu știu, dar să mă mai repede. Să-l aducem încoace. Aha. Să-ți vreau să duc încolo. Hai, ieși. Hai cu ieșit.
să-și faci. Credem că să-l scot, dar văd că nu vreau spre băie. O fi rău. Asta. Este o leacă mai micuț, așa de vreo 2 jumate. Super, super. S-a activat. Uite, și acum am scos foarte ușor. N-am mai chinuit deodată. Dăm la grămadă. Dacă aici trebuie să scoatem. S-au dus. Super, super. Este pește în sector, acum își hrănește. Ca metoda noastră face treaba, tot e bine. Dacă să vrea tare nu se la vale, nu, hai să aruncăm așa cum se chează. Nu știu, dragi pescari, încă 2 pești în căpilcă sunt, aproape duplet. Încheierea verii ne bucură, cu trăsători, mă bucur. Sper la undeva vreo jumătate de căldare. Cam așa. Să mai rămâi o leacă. Aici spune un criu. Rămâne leacă de greu. O să adaug și niște peleți. 8 mm. Doar las o leacă. Și aici să mai adaug cesel care îl fac eu. La cantitatea asta undeva vreo, hai să spunem vreo 200-250 de grame. Și amestecăm bine.
Mâncarea este gata, lăsăm vreo 5 minute și ne apucăm de treabă. Ora 18:30. Și băieți, a venit momentul să facem iarăși o nădire. O să dau câte 10-15 spomburi în fiecare punct. Cam asta e. Restul și-a să rămâie. O să fie pentru mâine dimineață. Nu mai filmez de fiecare dată aceeași procedură. Mie succes și ne conectăm când o să apară ceva interesant. Apii s-a ridicat. Binișor. Bună dimineața, dragi pescari! Iată și s-a început la mai ultima zi de pescuit. E pasiv de tot, nu avem nici trăsătură, nici ieri seara, nici azi dimineața nimic. Acum la noi ora 9. Hai să mai nădim o leac ce mai rămas acolo. Și poate vine ceva până amiază sau până după amiază, vedem când plecăm acasă. Să dăm câte 6 spomburi în fiecare punct. Ia ce fac eu. S-a rupt fierul, blin. Am atins cu ăsta. Poate să o scoatem. Fără peripeții la pescuit, nicac. Nu și băieți, mi s-a rupt fierul la asta. Când hrăneam, am adăugat fier monofilament 0,25 pus înaintaș, fier textil 0,25. Aici avem un plumb de 160 de grame, de 150 nu mai am. Montura plumb pierdut. Am pregătit aici un farfac. L-am făcut pe fier textil. White Gape, numărul 8 este. Punem stopperul. Legăm strâns și mai facem iarăși un dublu nod. Iată așa. Acum carțile tăiem și rămas dăm foc. Iată așa s-a primit montura noastră. Hai, Doamne, adă-l încă unul măcar. Asta mi-a lărgit-o din dreapta, băieți. S-a pornit. Parcă și n-am. Este. Este.
Este. Să-l aduc mai repede. Să se duc încolo în crengi. Vine așa ușurel. Ceva micuț. Nu, ceva să zbate. Este băiețelul. Nu-l grăbim. Hai să te vedem. E super. Nu vrea să iasă de la fund. Și nu e așa greu, nici nu vrea să-l vedem. Ceva s-a văzut. Nu e tare mare, dar e foarte încet. Sără este de vreo 2 kg jumate, 3. Este frumușel, are vreo 4 dacă mă greșesc. Hai, vină încoace. Op. Hai, vină încoace, băiețelă. Op. Iată așa. Ua! Minimum 3 kg are asta. Este super. Buza de jos s-a agățat foarte bine. Era al nostru. Trei porumbi. Așa, băieți, 1. Creasta în sus, frumușel. M-a bucurat. Mai este unul în căpilc. Super. Mersi mult, Doamne, că m-ai bucurat cu un pește. Porumbia să-i lăsăm. O leacă să umectăm așa, să scoatem gustul de pește. Și mai efectuăm o lansare.
Nu și pescari. Mai este unul în căpil, că vezi, uneori te mai rogi și bătrânul nostru ne bucură cu trăsături. Hai, acum ora 11, stăm undeva până după amiază și o să încheiem. Nu și pescari, cam asta este partida mea la sfârșit de vară. Azi deja este 1 septembrie. Felicitări pe toți elevii, studenții care au început un nou an de studii școlar. Haideți să vă arăt ce pește am prins și o să încheiem acest video. Nu și, dragi pescari, iată și rezultatul partidei mele. 4 capturi, asta e cel mai frumos pește care l-am prins. Cred că până la 5 kg așa are. 4-5. Asta l-am prins la început de partidă și aceste restul de 3 kg. Mersi bătrânul nostru încă o dată pentru peștele care mi-a oferit să-l prind. Aș spune că e pasiv peștele, dar să agați. Strategia mea care o folosesc înseamnă că merge, totul bine. Acest micuț, în data să-l eliberăm. Hai, fugi! S-a dus nici nu-l văd. Mai scurt s-a dus. Cam asta e partida. Vă urez multă sănătate, teren tinsă și ne mai vedem.